Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Ei bine, nu știu ce fac chinezii în ultima vreme, dar se pricep la un singur lucru, sau cel puțin Xiaomi, și anume la a scoate pe piață telefoane entry-level și mid-range cu un raport calitate-preț foarte bun. Ei bine, Xiaomi a lansat acum ceva vreme Redmi 7. Este un telefon entry-level ce se găsește în momentul review-ului la prețul de 650 de lei. Stai puțin. 650 de lei pentru un telefon entry-level cu specificații mid-range și, bineînțeles, un preț foarte accesibil. De asemenea, acest telefon nu cred că este dedicat pasionaților, nu cred că este dedicat celor care au nevoie de performanță, ci mai degrabă este un telefon pe care eu personal l-aș folosi pentru utilități, sau mai bine spus, pentru activități basic. Mail, multimedia, de ce nu și câteva fotografii. Însă nu am apucat să-l desfac, nu am apucat să-i fac absolut nici un fel de test. Dar, după informațiile de pe cutie, pare promițător, așadar hai să vedem ce găsim înăuntru și cum reușește Xiaomi să ne uimească și de data aceasta. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Iar dacă vrei și tu un telefon nou și nu-ți permite bugetul, recomandă cel.ro și strânge puncte de reducere. Detaliile le găsești în descrierea videoclipului. Fix cum l-am primit, așa vi-l arăt și vouă. Avem aici un certificat de garanție. Ok, nu ne interesează. Un elastic. Hai să ne uităm pe spate. 6,26 de inch, un ecran HD+, full screen display și de asemenea avem un procesor Qualcomm Snapdragon 632, 4000 de mAh bateria și cameră duală de 12 plus 2 megapixeli. De asemenea, camera pentru selfie este de 8 megapixeli și pare să fie un telefon modest. Aici avem un plic unde probabil cei de la Xiaomi ne-au pus o husă ca de obicei. Mai avem hârțogăraie. În această punguță avem o carcasă de silicon fumuriu, foarte drăguță. Îmi place mult când văd producătorii de telefoane că pun asemenea accesorii în pachet. Iar aceasta în particular are aici un loc de protecție pentru mufa USB. Hai să scoatem telefonul din cutie, pardon. Aici avem un carton și, bineînțeles, accesoriile clasice, adică un încărcător ce are o putere de 5V 2A. Așadar, nu o să se încarce precum un telefon cu Quick Charge 3.0, însă o să se încarce destul de rapid. De asemenea, avem și o baterie destul de babană, iar acesta ar trebui să țină pe tot parcursul zilei. La capitolul conectivitate, din păcate avem micro USB, nu USB tip C, însă având în vedere că este un telefon destul de ieftin, nici măcar nu mă deranjează și nici măcar nu o să comentez asupra acestui aspect. De asemenea, telefonul are suport și pentru OTG, adică poți conecta cu un adaptor diverse periferice, stick-uri de memorie și alte nebuneli. Este un telefon obișnuit, un telefon basic din punctul meu de vedere, sau din punctul de vedere al designului. Ia să dăm și folia aceasta de pe față la o parte. Ok. Bun. Avem un telefon elegant, un telefon negru, se simte foarte bine în mână, iar faptul că are aceste muchii mai subțiri sau se subțiază spre părțile exterioare îți conferă un oarecare grip mai bun și un confort în momentul în care îl ții în mână. Chiar și cu o singură mână poți să-l utilizezi destul de ușor. Ce-i drept, trebuie să te întinzi puțin până în partea de sus, însă nu este deranjant absolut deloc. De asemenea, inclusiv în poziție orizontală se simte bine, stă foarte bine în mâini. În cazul în care ai vrea să te joci, bineînțeles ceva light pentru că nu avem o bestie de procesor. Pe partea din spate avem cele două camere cu blitzul și, bineînțeles, branding cu Artificial Intelligence Camera. De asemenea, camera principală are un f2.2, așadar nu este cea mai strălucită cameră din lume, la propriu. Mai departe avem senzorul de amprentă poziționat foarte convențional pe partea din spate, ușor de atins, ușor de activat. Pe partea stângă avem sertarul pentru SIM-uri și cardul microSD.
Pe partea dreaptă avem butonul de power, cele două butoane de volum. În partea de jos avem grila difuzorului și bineînțeles grila microfonului, un fat de alimentare și transfer date micro USB, iar în partea de sus, avem ceva ce n-am mai văzut de ceva vreme, și anume un transmițător și cred că este și receptor infraroșu. Așadar poți să-ți manipulezi televizorul, aparatul de aer condiționat sau mai știu eu ce alte device-uri mai ai. De asemenea mai avem și un microfon secundar și bineînțeles mufă audio jack de 3,5. N-am mai văzut de mult mufă jack sus, de obicei producătorii au început să le pună în partea de jos, în stânga sau în dreapta. Haideți să pornim telefonul, îl setăm și să vedem cum se comportă. Ei bine, înainte de a merge mai departe, hai să vorbim puțin și despre construcția acestui telefon și, ei bine, nu suntem pe partea premium a materialelor, în schimb, fața este protejată cu Gorilla Glass 5, spatele este un spate de plastic, iar rama, ei bine, nu am putut găsi informația nici pe site-ul oficial, dar nici pe GSM Arena. În schimb, pare să fie plastic, dacă nu este cât se poate de bine făcută și tinde către calitatea unei rame de aluminiu. Telefonul este foarte bine construit, abia îți dai seama unde se îmbină toate componentele. De asemenea, avem și o ramă de plastic de jur împrejurul ecranului, care te va ajuta, bineînțeles, în momentul în care vei scăpa telefonul pe jos. În ceea ce privește notch-ul, avem acest teardrop notch, este un notch mic, elegant, modern, aș putea spune, deși nu este extraordinar de binevenit pentru unii. Pentru mine, sincer să fiu, spre deosebire de un notch clasic, era să scap telefonul pe jos, cum ar fi acesta, sincer să fiu, cel mic mi se pare ceva mai elegant. Hai să vedem și această husă, cum stă pe el. Ok, chiar dacă este slim, pare să fie destul de basic. Ok, probabil o să protejeze telefonul la zgârieturi sau în cazul în care ai vreo monedă în buzunar, însă nu recomand să-l scapi pe beton, pe asfalt, gresie și alte materiale dure. De ce? Pentru că s-ar putea să spargi display-uri sau să zgârii carcasa. De asemenea, tot telefonul are și un coating hidrofobic, așadar, în cazul în care te prinde ploaia și, bineînțeles, nu ploaia torențială, vei avea o oarecare protecție asupra telefonului. De ce? Pentru că picăturile de apă se vor scurge și nu vor ajunge în interiorul carcasei. Așadar, pentru acest preț, mie mi se par destul de multe beneficii, să le spunem așa. Ecranul este un ecran HD, dar pe partea cealaltă este foarte bine saturat, culorile îmi plac foarte mult, are unghiuri de vizualizare destul de mari și cu toate acestea simt că nu este un ecran prost sau chiar dacă are o rezoluție HD și avem o diagonală destul de mare, nu se observă ca în cazul altor telefoane. În ceea ce privește bloatware-ul, bineînțeles, nu avem, în afară de Facebook care este preinstalat. Pentru că n-am mai făcut review la vreun Xiaomi de ceva vreme, vă aduc aminte că interfața lor se numește MIUI. Mergem în About Phone, avem Android 9, așadar este un telefon ieftin cu softul destul de actualizat. Și pentru că toți sunt în ecranul acesta, aș vrea să îmi spun o nemulțumire. Status barul mi se pare destul de lat. De ce? Cumva au trebuit să găsească o soluție datorită acestui notch și să înghesuie elementele acolo să arate frumos. Dar în cazul în care este o aplicație care nu suportă notch-ul, vei avea o bară destul de mare în partea de sus. Versiunea de MIUI este cea globală, 10.2, versiunea stabilă, deci nu suntem încărcați cu beta. Modelul pe care l-am eu aici, după cum am menționat și mai devreme, este de 3 GB RAM cu 32 de GB spațiu de stocare intern, însă există și modele de 2 GB cu 16 GB intern sau 64 cu 4 GB RAM. Navigarea se face prin gesturi sau, bineînțeles, poți activa bara de navigare cu cele 3 butoane, iar interfața nu a rămas aproape deloc schimbată. Dacă ați folosit MIUI 10,
o să observați puține diferențe în partea de notificări. Pe partea de notificări audio sunt ceva sunete schimbate. În schimb, toate aplicațiile sunt vărsate pe ecranul principal și, bineînțeles, avem aplicațiile de la Xiaomi, cum ar fi vremea, care îmi cere permisii pentru că nu am deschis-o absolut niciodată. Da, ok, lasă-mă în pace. Un file manager, video, cleaner-ul lor și, bineînțeles, am instalat noi PUBG, AnTuTu și Geekbench. Pentru că tot vorbeam de cele două, hai să vedem cum s-a descurcat și la capitolul performanță. Haideți să începem cu AnTuTu. Imediat așteptăm să se deschidă. Am scos 103.000 puncte, 687. Așadar, cumva se încadrează în segmentul Samsung M20. Acela mi se pare că a scos 108.000 puncte. Hai să deschidem și Geekbench 4, mergem în History, ca de obicei. 1216 puncte în single core și, bineînțeles, 4276 de puncte în multicore. Așadar, este un scor modest, nu este o bestie de telefon, însă pentru funcții basic mie mi se pare că este destul de mult. Bun, hai să mergem mai departe către cameră, unde, bineînțeles, după cum am spus, avem 12 megapixel f2.2 cu 2 megapixel cea secundară. Camera nu s-a schimbat foarte mult față de modelele anterioare sau față de software-urile din trecut. Avem modurile short video, video și dacă tot suntem la video, hai să vedem și rezoluția maximă. Aici avem două moduri, slow motion și timelapse. Intrăm în setări și 1080p 30 de cadre pe secundă. De asemenea, putem să selectăm encoding-ul, putem să selectăm timpul, sau mai bine spus intervalul pentru timelapse, ceea ce mi se pare foarte interesant. Putem să selectăm anti-banding-ul. Ok, sunt niște setări destul de bune. Hai să mergem și la setările din foto. Bineînțeles, avem Beautify, Google Lens, Tilt Shift Timer și alte setări de genul acesta. Ce mi-a plăcut întotdeauna la Xiaomi este că inclusiv pe modelele lor mai ieftine avem și acest mod Pro, unde putem să selectăm timpul de expunere și, bineînțeles, focusul manual. Așadar, în cazul în care vrei să faci o fotografie mai de aproape sau mai de departe și nu ești sigur că focusul automat și-a făcut treaba, poți selecta tu focusul manual și, bineînțeles, selecta timpul de expunere. Maximum ai 32 de secunde, așadar dacă ai un trepied poți scoate niște fotografii destul de ok. Facem poză în modul normal. Point and shoot. Ok, avem o poză destul de clară și îmi place că în condiții de luminozitate slabă face poze destul de bune, adică păstrează detaliu la un nivel mai redus, însă nu-mi face muchile pufoase și, bineînțeles, nu mi șterge imaginea cum fac alte telefoane. Camera nu este cea mai performantă din segmentul acesta, însă din punctul meu de vedere consider că își face treaba destul de bine, iar în momentul în care ai un astfel de telefon și vrei să fotografiezi un document, un text, să păstrezi niște notițe și așa mai departe, e bine, mi se pare perfectă și ceva mai bună decât competitorii lui în acest segment de preț. Hai să vorbim și despre camera de pe față. Ia să ne uităm așa, ne facem și un selfie. Ia. Ok, ne-am făcut un selfie. Văd că a păstrat firele de barbă, bineînțeles și firele de păr, însă probabil dacă ești în lumina zilei vei avea o calitate ceva mai mare. Aici, în zona aceasta unde am pullover-ul, a păstrat textura și îmi place foarte mult acest lucru. Din nou, menționez că acest telefon este unul foarte ieftin, așadar nu am cum să îl judec foarte aspru, însă pe partea de cameră și, bineînțeles, pe partea de construcție, design, e bine, se apropie de un telefon de 1300, 1400, chiar și de 1600 de lei. Haideți să ne și jucăm puțin PUBG. În momentul acesta jocul a selectat automat setările pentru acest hardware. Mergem în settings, mergem la graphics și hai să ne uităm. Graphics este dat pe smooth, frame rate-ul este dat pe mediu,
iar această opțiune cu Auto Adjust Graphics este dată pe Enable. Așadar l-am lăsat pe el să-și facă setările în funcție de hardware. În momentul acesta suntem în avion, se mișcă destul de bine, însă nu aici contează, ci în momentul în care aterizăm. Hai să sărim din avion. Sincer să fiu, texturile arată foarte bine, jocul nu saccadează și, sincer să fiu, de ce nu? Să te joci pe un 636, nu contează rezoluția, nu mai contează nici FPS-urile, contează faptul că... Hai să luăm puțin damage, că n-am luat damage, bravo. Bun. Ce contează din punctul meu de vedere pe un astfel de telefon este că aplicația rulează bine și nu saccadează. Ne apropiem și de finalul acestui videoclip, iar tot ceea ce am de spus despre acest telefon sunt numai cuvinte de laudă, bineînțeles cu mici plângeri la capitolul mufă USB, la capitolul notch și status bar care este destul de mare. În schimb, pentru prețul lui chiar nu am ce să comentez. De asemenea, pentru cei interesați avem conectivitate BGN și Bluetooth 4.2, așadar nu o să poți să te conectezi pe rețele de 5 GHz. Cu toate acestea, este un dispozitiv destul de încredere, să pot spune așa. De ce? Pentru că poți să-ți faci toate lucrurile de bază cu o rapiditate foarte mare și, bineînțeles, fără să stai să aștepți după el cu lag și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, probabil dacă ar fi luat un ecran Full HD sau Full HD Plus ar fi costat ceva mai mult, însă pentru prețul acestui telefon, e bine, nu știu ce să spun. Am un device cu un aspect modern, are un look modern. Poate nu este construit din materiale premium și cu siguranță nu este construit din materiale premium, însă îți dă acea senzație de telefon ceva mai scump sau de telefon ceva mai arătos. Din punctul meu de vedere este sexy, este un telefon pe care îl găsești și în alte culori, nu doar negre, și, sincer să fiu, aș fi vrut să am acele modele. De asemenea, îmi place că Xiaomi îți dă această husă în pachet. Este utilă, nu este cea mai bună husă din lume, dar este acolo. Totuși trebuie să luăm în considerare că există producători care au telefoane la scoruri de 1400-1500 care nu oferă niciun fel de accesoriu. În schimb, după cum am fost obișnuiți, Xiaomi nu a inclus nici de data aceasta niște căști în pachet, însă dacă vreți să vedeți review-uri la căști de acum încolo, am putea face și acest lucru pentru cei care sunt nehotărâți și nu știu să-și aleagă o pereche de căști. Un singur lucru mai am de spus și anume senzorul de amprentă. Xiaomi întotdeauna au fost buni la dezvoltarea unui senzor de amprentă destul de rapid, iar aici nu mă refer că au inventat ei senzorul de amprentă, însă software-ul este destul de bine optimizat pentru hardware-ul ales de ei. Cam acesta ar fi de spus despre Xiaomi Redmi 7. Este un telefon care mi-a plăcut și intră pe lista mea de telefoane entry-level și mid-range-uri preferate. Până data viitoare, nu uita să-mi lași părerea în secțiunea de comentarii. De asemenea, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate și, bineînțeles, linkuri către acest model. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Xiaomi Redmi 7. Salut!